Dragi prieteni, puterea voastră constă în determinarea și consecvență voastră pe drumul către Europa și în marea autoritate de care se bucură președinta voastră Maia Sandu pe întregul continent. Lucrăm împreună cu dumneaei de mulți ani și sunt foarte conștient de respectul și stima pe care le inspiră liderilor din întreaga lume. Ați dat dovadă de răbdare, perseverență și responsabilitate extraordinară ca națiune, greu încercată de istorie și geografie. Ați trecut prin încercări foarte dificile, dar pas cu pas construiți un stat modern cu o consecvență admirabilă. Haideți să folosim acest timp împreună. Voi fi la dispoziția voastră. Veți putea conta întotdeauna pe Polonia, doar dacă vă veți exprima dorința de a continua acest proces istoric de construire a unei Moldove independente și integrale într-o Europa unită. Mulțumesc mult!